ați revenit la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre neglijarea emoțională. Este un concept mai puțin cunoscut. Pe de altă parte, este unul dintre tipurile de abuz extrem de importante. Suntem obișnuiți să considerăm abuzul ca fiind o acțiune fizică asupra cuiva. Pe de altă parte, abuzul în sine înseamnă un efort intruziv împotriva nevoilor naturale, normale ale unei persoane. Există abuzul fizic, care este cel mai ușor de identificat, de măsurat și de dovedit. Însă există și abuzul psihic, se poate și acela dovedi. Cel mai greu de dovedit este abuzul emoțional. De cele mai multe ori nici nu este conștientizat atunci când există, nici de către persoana care îl aplică și nici de către victimă. Abuzul emoțional înseamnă a produce rău din punct de vedere emoțional. Ne putem gândi la umilințe, la jigniri, să facem pe cineva să se simtă prost, să îi spunem că nu este bun de nimic și că nu merită o grămadă de lucruri. Acesta este un abuz emoțional verbal. Dar există și abuzul prin lipsă, adică neglijarea emoțională. De cele mai multe ori, părinții, în relație cu copilul, au tendința să-și înfrâneze acele momente în care se enervează, sunt triști, sunt supărați sau deranjați de ceea ce face copilul prin tăcere, prin ignorare sau prin eliminarea din prezența copilului. Se retrag într-o altă cameră, nu vor să vorbească, nu dau curs insistențelor copilului de a petrece timp, de a zâmbi, de a vorbi, de a face orice. Vorbim aici de orice fel de vârstă a copilului, însă în mod special de vârstele mici. Aici, iarăși, este un pericol destul de mare pentru că există o tendință a părinților să considere că dacă un copil este mic, el nu știe ce se întâmplă și el nu poate să înțeleagă dacă părintele are o pasă proastă sau dacă părintele este indisponibil, ca să spunem. Indisponibil față de nevoile copilului. Ei bine, acesta este abuzul emoțional prin neglijare. Părintele este indisponibil față de nevoile copilului. Dincolo de tendința generală de a spune acest lucru și de a o înțelege la un nivel destul de superficial, aș vrea să explic această indisponibilitate. Pentru că mulți părinți consideră că dacă oferă copilului toate resursele de care are nevoie, fizice mă refer, de haine, de mâncare, să fie spălat, să aibă o casă în care să crească, să aibă rechizite pentru școală, de exemplu, de asemenea se întâlnește și această satisfacere a dorințelor copilului, care de cele mai multe ori intră într-un tip de atașament parental ambivalent. Părintele nu este disponibil pentru copil, compensează prin a-i oferi jucării, telefoane, tot felul de produse, ca să compenseze lipsa de atenție și de iubire. Părintele o înțelege ca o compensare a implicării emoționale care ar trebui să îl facă pe copil să înțeleagă că părintele îi acordă atenție și grijă și preocupare. Pe de altă parte, în realitate, nu face altceva decât să învețe copilul că indisponibilitatea se traduce prin a compensa cu bunuri materiale. Mai mult decât atât, copilul înțelege că dragostea înseamnă să cumperi
ceva sau pe cineva. În realitate se încadrează la abuzul de neglijare emoțională, privarea emoțională de iubire și siguranță. Vreau să precizez acest lucru pentru că este extrem de important să înțelegem că neglijarea emoțională înseamnă indisponibilitatea emoțională. Degeaba sunt fizic prezent lângă copilul meu sau lângă partenerul meu dacă nu-i acord atenție, dacă nu-mi pasă de prezența sa în cameră. Neglijarea emoțională înseamnă să nu-mi pese, să nu mă intereseze, să nu aibă un efect asupra mea. Pentru că sunt persoane care nu sunt foarte manifeste din punct de vedere emoțional. Simt, dar nu arată. Și atunci această lipsă de impact care este manifestată sau mai degrabă această retragere în sine privind manifestarea emoțională intră tot la capitolul abuz emoțional prin neglijență. Fac o paralelă între relația dintre un părinte și un copil vis-a-vis de disponibilitatea părintelui față de copil și relația de cuplu. Pentru că și în relația de cuplu sau de familie este necesară aceeași atenție și aceeași manifestare emoțională. Neglijarea înseamnă evitare, ignorare, transmit mesajul clar că nu-mi pasă, nu mă interesează. Desigur, nu putem fi tot timpul disponibili pentru altcineva. Nu putem să existăm doar pentru a fi acolo pentru altcineva. Mai avem și propriile preocupări, avem și momentele noastre când suntem copleșiți poate de lucruri pe care trebuie să le facem sau de propriile emoții pe care nu le înțelegem și atunci ne decuplăm emoțional de la ceilalți pentru a putea să ajungem noi cu noi la acea armonie și acel echilibru care ne permite să fim în relație cu ceilalți. Dar chiar și atunci când facem acest lucru, putem să rămânem în rezonanță cu ceilalți. Pentru că a nu neglija pe altcineva, fie că este partener sau partenere de cuplu, fie că este un copil sau un prieten sau o persoană semnificativă, nu înseamnă să-i acordăm atenție tot timpul, ci înseamnă doar să fim disponibili emoțional. Disponibilitatea emoțională se manifestă prin deschidere. Sunt dispus să te ascult, sunt dispus să te cred, chiar dacă nu sunt de acord cu tine sau nu simt la fel ca tine. Te cred în ceea ce spui că trăiești, în ceea ce manifesti că simți. Rezonanță emoțională. Simt că ești în neregulă, lucrul ăsta are un impact asupra mea. Simt că ești fericit, zâmbesc, simt că te preocupă ceva, îmi fac griji. Această rezonanță emoțională înseamnă implicare și este echivalentul lui îmi pasă. Îmi pasă, mă interesează. Acest îmi pasă, mă interesează oferă validare. Validarea de la părinte la copil presupune un drept al existenței. Părinții au în general tendința să-și ascundă emoțiile negative față de copil, crezând că dacă se manifestă conform emoțiilor negative, copilul va suferi. Nu spun să ne răzbunăm pe copii sau să, în momentul în care ca adulți avem o trăire negativă, să o împărtășim cu totul copilului, dar nu trebuie să ne ferim de copii pentru că ei simt mai mult decât gândesc și simt mai mult decât înțeleg. Prin sistemul nervos al copilului, la vârste mici, copilul mai mult simte decât știe. Ulterior, pe măsură ce crește și începe să se formeze sistemul nervos către maturizare, poate să diferențieze între bine și rău, poate să înțeleagă nuanțe de emoții și totodată nuanțe de dorințe și de intenții. Apoi, maturizarea cognitivă în care înțelege
de ce avem unele comportamente și de ce nu, învață să aștepte, să aibă toleranță față de frustrare și față de așteptare. Însă până acolo copilul este preponderent emoțional, iar tot ce cunoaște din lumea înconjurătoare este din punct de vedere emoțional. Ca atare își simte foarte bine părintele atunci când este supărat. Dacă părintele ascunde acest lucru, cu siguranță pentru părinte va fi dificil, nu numai pentru că acest copil pe care îl are va simți că este ceva în neregulă, pe de altă parte va simți frustrare față de faptul că nu se poate manifesta conform emoției pe care o are și ca atare nu poate rezolva situația respectivă. Vorbim de situația în care părintele este supărat de cu totul alte motive. Însă copilul nu știe acest lucru și simte doar că este în neregulă. Părintele este în neregulă și părintele se preface vis-a-vis de copil. Dar atunci părintele, frustrat fiind din prisma propriilor emoții, nu poate să fie disponibil pentru copil, iar copilul nu simte decât această indisponibilitate și înțelege că este vina lui. Pentru că neavând această cunoaștere și, cum spuneam mai devreme, și capacitatea din punct de vedere neuronal să înțeleagă lucrurile, singurul său univers este copilul și părintele, emoția și părintele, feedback-ul părintelui. Ca atare, răspunsul emoțional al părintelui de indisponibilitate face copilul să se simtă respins, nedorit, ignorat și chiar în neregulă. Iată că neglijarea emoțională are foarte multe dimensiuni și de cele mai multe ori, cum spuneam la începutul ediției de astăzi, nu este conștientizată. Părinții care neglijează emoțional, majoritatea nu își dau seama că fac acest lucru sau fac acest lucru cu o intenție cognitivă bună, prin dorința de a proteja copilul, însă printr-o metodă care doar îndepărtează copilul. Când vorbim despre un abuz prin neglijență emoțională asupra copilului care este dorit, intenționat, avem în vedere părinți care nu sunt ei în contact cu propriile lor emoții, care la rândul lor au fost tratați așa, cărora nu li s-a arătat afecțiune, grijă și iubire și ca atare nu știu nici să o primească, nici să o manifeste și nu o au în vedere în creșterea copilului. Vom observa preponderent părinții care sunt raționali în procesul de educare al copilului, care se axează mai mult pe ce știe decât pe ce simte copilul și se axează mai mult pe o atitudine de politețe și respect în relație cu acest copil. Departe de a susține lipsa respectului în relația dintre părinte și copil sau în relația dintre cei doi parteneri. Însă respectul, atunci când este bazat pe iubire, vine de la sine ca o normalitate a relației, pentru că iubirea în sine protejează și ca atare respectul înseamnă că nu fac rău, nu umilesc, nu jignesc, nu resping emoțional partenerul sau copilul, pe când atunci când este bazată pe o neglijență emoțională, pe o ignorare a emoțiilor, mai degrabă acest respect este intervenit ca o limită foarte clară, foarte rigidă și foarte rece. A existat un experiment, au existat mai multe experimente, dar unul a fost mai public și mai ușor de găsit și chiar vă invit să-l căutați, se numește Still Face, în care un copil de 1 an este pus față în față cu mama sa și se face diferența între când mama răspunde nevoilor copilului, se joacă, e atent, este în rezonanță emoțională cu
propriul copil și ulterior mama își împietrește fața și nu răspunde la nimic din reacțiile copilului. Diferența de comportament a copilului a fost că atunci când mama face această față împietrită și nu răspunde la nevoile copilului, copilul se frustrează foarte tare și începe și plânge și se agită foarte mult, spre deosebire de atunci când mama este disponibilă și zâmbește și se joacă, când copilul este zâmbitor și rezonant cu mama și provoacă interacțiune cu aceasta. Iată că nu este nevoie să facem un rău direcționat cuiva pentru ca să producem sentimente negative. De mulți adulți este cunoscut faptul că a trata pe cineva cu răceală, cu distanță, provoacă suferință. În general este cunoscut acest lucru, se și aplică în zonele de abuz psihoemoțional, chiar și la nivelul serviciului și la relațiile de muncă, nu doar între prieteni când se supără unii pe ceilalți sau în relația de cuplu atunci când nu reușesc cei doi parteneri să ajungă la un punct comun pe un lucru care îi deranjează. Însă atunci când este folosit în mod intenționat și pe termen lung, devine abuz emoțional. Ceea ce se întâmplă cu persoana căreia îi se aplică este să se destabilizeze psihoemoțional. Pe de o parte, apar aceste idei de insuficiență, de invalidare, că nu este bun de nimic. Pe de altă parte, se simte foarte prost, respins, umilit, ignorat, că nu contează și nu are dreptul să existe. Când se aplică unui copil de mic, copilul ajunge să se alieneze, se rupe de relația cu ceilalți, pentru că nevoile sale emoționale de grijă, atenție, prezență, împărtășire, rezonanță emoțională nu sunt satisfăcute și se gândește că e ceva sever în neregulă cu propria persoană, ca mecanism de protecție se retrage în sine. Ori dezvoltă visul reveric, ori dezvoltă până la psihoze, poate să meargă, adică stimulează foarte mult partea cognitivă pentru a compensa partea emoțională, ori ajunge să-și nege atât de mult emoțiile încât se decuplează, se desprinde, se disociază de propria sa persoană și apare această ruptură care cu siguranță duce mai târziu la efecte profund negative, însă nu îi poate permite să aibă o viață calitativă, o relație sănătoasă. Pentru că întotdeauna când intrăm într-o relație, plecăm prima dată cu ceea ce avem noi și nu doar ceea ce avem nevoie să primim de la celălalt sau să împărtășim cu celălalt, ci și cu propriile credințe despre propria persoană. Știu cine sunt sau știu doar ceva din cine sunt și rezonez cu persoana de care sunt atras ca să pot să intru în relație, pentru că la persoana cealaltă regăsesc ceva din mine și ceva ce nu am și poate să-mi ofere ca să-mi satisfacă nevoile emoționale și ca să pot să împărtășesc, să ofer la rândul meu. Atât timp cât există partea de neglijare emoțională în copilăria mică, această dinamică despre care am spus mai devreme nu mai este posibilă, pentru că în primul rând mă gândesc că este ceva în neregulă cu mine dacă nici părintele meu nu m-a vrut și în același timp mă gândesc că nu am nimic de oferit. Ca atare, ceea ce se întâmplă este să mă retrag, să nu am încredere că cineva mă poate dori pentru ceea ce sunt și mă simt obligat să fac același lucru pe care l-am făcut în relație cu părintele, să mă transform în ceea ce spune părintele că așteaptă de la mine
în ceea ce mă constrânge și mă direcționează părintele să fiu, să mă comport, să simt sau să gândesc. Categoric, învățând acele lucruri, alegerea partenerului nu este sănătoasă și mai mult decât atât, tendința de a fi în relație este aceeași ca a fi în relație cu părintele care a neglijat emoțional, adictivă și obsesivă de a-l mulțumi pe celălalt, dar care nu face altceva decât să aducă frustrare, deznădejde, neputință și anularea șanselor la iubire și la fericire reală, sănătoasă. Iată că neglijarea emoțională poate să conducă la o viață de nefericire. Pentru că iubirea este cea care dă viață, cea care protejează, care oferă afecțiune, conținere, susținere în permanență. Ea se simte că există și ea nu are condiții. Nu ești copil bun doar dacă faci ceva anume, nu te iubesc doar dacă faci ceva anume, nu te iubesc doar dacă ești cu minte sau nu ne iubim doar când avem emoții pozitive, ci este normal și natural să avem și emoții negative, este normal să le cunoaștem și totodată să învățăm metode și strategii de gestionare a acestor emoții, nu să fugim de ele, pentru că până la urmă chiar și emoțiile negative au rolul lor pozitiv, în primul rând, în ideea în care ne arată că este ceva în neregulă, ceva ce trebuie să corectăm. Și atât timp cât încercăm să fim iluzorii și să trăim numai după emoții pozitive, ceea ce se întâmplă o să fie că ne alienăm și trăim într-o lume și o viață care nu ne aparține. Iar acest lucru mai devreme sau mai târziu se va transforma într-un abuz emoțional asupra propriei persoane. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.